așa. Al meu Grizan la producție, independent 100%, fără nicio vreo instituție. Al meu Mișu, foarfecă. Special capa. Cum veni mâncava. Trag schimbări, știuți, moare flow. Trag garul la scău, dar moare rău. Injecții pe la gambe, nopți albe sunt galben. Tragem și avem fraierii, ardem, realgem de la farmacia de pe colț și transformă vagabonții în roboți morți cu colț. Oți mai toți perverși pe verși vexați, pe verși legați de mame, tați, surori și frați. Nu înțeleg viața, sunt doar un puș din familia mea și cum nată mea trage la mușchetamele de la ruși. Cu cocaine în guriță, hai salut! Mâncavaș care are o foiță din farmacia de la Unirii, care ne duce în culmea fericirii. Dimineața mă întâlnesc cu toți vampirii, unde mânca la farmacie la Unirii. E farmacia de pe colț ce transformă vagabonții în roboți morți cu colț. Oți mai toți perverși, pe vești vexați, pe vești legați de mame, tați, surori și frați. Special capa 2012. Și din dreapta păreri, ei mă cer, suntem egal, dar nu suntem la același nivel. Cum pula mea să-ți permit să vorbești despre rap când am văzut că ești gușter cu muște în cap și mă cac pe falsa ta modestie. Ca să fii bucurie, îți mai cer și hârtie, acum iau un pic scrie. Țeapă de țeapă, nu știi că drogații că sunt varză te înțeapă, dar depinde de rapper.